Nu merge? Nu merge să-l întorc. Nu merge întors. Ai acolo sus? Nu, de băut unde și trebuie aici, dacă ai setat. Care? Rotire, este undeva, rotire. Uite aici, uite aici. Dă-i mai jos. Uite aici, Nu. Să rămână. Și aveți acum. Uite că tot așa zice. Tot așa zice. Nu știu. N-am putut să-l pun. O sticlă de acum. Ăsta, nu? Din cauza la program. La care? La programul care registrează. Pentru că de obicei el trebuie să-ți întoarcă, știi? Pe naiba. Eu să-mi dau mâncul. Să-mi dau și Lasă că îl salvez după ședință. Da? Haideți, mă, prieteni, dăm drum. Hai, dăm drumul? Păi da. Primar, dacă vine? Mă, că bine, e cu cineva în birou. Asta lasă domnul vice. Nu mai spun acolo. Domnul Margarit. Are cerere. Deci, doamna Nicu, dacă vreți să începem, toată lumea e prezentă. Da, atunci declar deschisă ședința ordinară a lunii noiembrie 2024 și înainte de a se pune spre aprobare ordinea de zi, vreau să vă spun că vor participa la ședința noastră domnul primar, nu este momentan, dar o să vină, mai este de la Asociația de Proprietari domnul Butuceanu, de că nu mai văd, da, acolo, da, gata, participă de la Salubri ca să-și susțină proiectul de hotărâre cu tarifele pentru salubrizare și inclusiv raportul de activitate care l-a depus domnul Mușat. Doamna director economic Daniela participă pentru susținerea proiectul de hotărâre cu impozitele și taxele locale pentru anul 2025. Acum supun spre aprobare ordinea de zi, dar înainte vă mai spun că a fost retras de pe ordinea de zi, să nu supun cu cel care a fost retras, proiectul de hotărâre numărul 11 cu Consiliul de Administrație de la Grădinița Cluj. L-a retras deponent, deci l-a retras. Deci a fost o confuzie de fapt și de drept, că nu era vorba de Consiliul de Administrație și era vorba de Comisia de Evaluare și de aici s-a făcut din confuzia, s-a retras că nici mai are valabilitate. Atunci se propun să începem întâi, având în vedere că avem persoane invitate, cu Salut Interserv, proiectul de hotărâre privind tarifele pe care le-a propus spre aprobare ca să intre în vigoare cu luna decembrie 2024. Nu, pe că... Dacă vrea domnului Mușat să prezinte câteva aspecte în legătură cu acest proiect de hotărâre. Bună ziua la toată lumea. Știți, este inevitabil pentru societatea Salubri de a supune acest proiect spre aprobarea noastră, deoarece cheltuielile au crescut. Crescând cheltuielile, a crescut și prețul motorinei și undeva ne aflăm în imposibilitatea de a ne mai desfășura activitatea în condiții. Da, și din raportul prezentat de domnul director s-a văzut că de fapt de aici ar trebui să pornim, care pierdere pe perioada până la 30 septembrie
până la data la care a fost obținut raportul respectiv, cu tarifele care sunt practicate din august 2022. Aceste tarife n-au mai fost modificate de atunci și din cauza asta a fost nevoie și necesar totodată ca să solicite modificarea acestor tarife. A făcut și a depus, acum vine eu intru peste dânsul pentru ca să vă expun că am analizat situația în Comisia Buget Finanțe, am făcut o fundamentare a costurilor pe elemente, a tarifelor pe fiecare operațiune în parte, aferente salubrizării. Au rezultat în niște tarife, Comisia Buget Finanțe s-a uitat peste ele și am zis, da, să spunem că suntem de acord cu ele, dar nu mai mult de inflația pe perioada august 2022-octombrie 2024 și pe ramura de servicii, inflația pe care am luat-o de la Institutul Național de Statistică, care a fost 122,52%. Propunerile au fost mai mari, cu excepția unui singur caz din ele care a fost mai mică și n-am acceptat nici la aceea să ne ducem la nivelul inflației și ne-am oprit la nivelul propunerii. Deci așa am analizat noi și am refăcut tabelul anexă care îl aveți și dumneavoastră, în care am adăugat 3 coloane 11, 11 și 12, în care am pus valorile respective actualizate cu inflația pe perioada care am menționat-o. Și ca urmare la acest proiect de hotărâre noi am avut un amendament pe care l-am depus în sensul celor relatate. Dacă cineva are ceva de zis, să-i pună și întrebări domnului director pe aici, să spună. Bună ziua! Bună ziua! Vreau să ne explice domnul director Salub motivele din care Salub a ajuns în situația aceasta. În afară de inflație, motorină și toate cele. Motivele, poate din motivele care au dus la situația aceasta, le aveți și în raportul de activitate. În raportul de activitate aveți stipulat acolo cu ce datorii am preluat la 1 ianuarie 2020, 4 ianuarie 2024. Să zicem că e un factor, alții Să zicem factori. că e un factor. Da. Nu putem să zicem. Este un factor foarte, foarte important pentru această societate când pleci la drum cu o datorie de 3 miliarde la rampă și plus 600 de milioane, 60.000 de lei vechi, noi, scuze să nu mai vorbim în lei vechi, și multe altele care au venit din spate. Datorii pe care... Ce a mai venit din spate? Cum? Ce a mai venit din spate, întreb? Multe achitate. Le aveți în raportul de activitate, domnul Nicolae. Păi nu, dar le puteți spune, să dea zimi. Le aveți și în raportul de activitate. Deci situația plus de alta că s-a achiziționat cu ajutorul primăriei. Printr-o majorare de capital, nu? Da. Din bugetul local. Da? O propunere care a costat 766.000 de lei. Ajutorul primăriei, prin majorare de capital, a fost de 700.000 de lei. 60 aportul Salub, da? 56.000 de lei aportul societății. Plus, pe lângă asta, a mai fost sistemul de cântărire care este de 114.000 de lei. 21.000 de lei. Care încă nu e achitat, nu? Care se plătește în rate. Vreau să vă întreb despre conturi. De ce au fost blocate? Ce s-a întâmplat? Conturile au fost blocate de către rampă, de către SVO, Da? datorită neachitării facturilor restante, la care s-au pus și penalități. Considerați că ar fi fost necesar să ne anunțați pe noi, consilierii, Consiliul Local, că Salubul este al Consiliului Local, e în subordinea directă a Consiliului Local, al tuturor consilierilor. Da? Ar fi fost normal să ne informați și pe noi de acest lucru? Eu cred că ați fost informat. Eu am fost personal informat, dar ceilalți consilieri nu cred că au fost informați. Poftim? Domnul Minculeț, vreau să intervinez să vă spun că știe că are obligația administratorul societății, conform actului constitutiv, să depună 2 rapoarte pe an privind activitatea pe care o desfășoară, privind greutățile pe care le întâmpină. Faptul că este interimar, cred, s-a ținut de la chestiunea asta, eu am zis, să aduci impozitele și taxele locale, tarifele pe
pe salubritate, dar să-mi vii și cu raportul de activitate ca să ne spui ce ai făcut și cum a mers activitatea. Asta a fost discuția, mai mult decât atât. Haide să trecem mai departe. Păi hai să trecem mai departe, dar e normal așa? Haide să nu monopolizăm. Nu monopolizăm. Vreau să știu și eu ce datorii... Întrebări și haide să lăsăm și pe ceilalți să pună întrebări. Vă rog, Păi să pună și mai pun și eu pe urmă. Vă ascult. Da, dacă cineva Eu mai are vreau întrebări. să mai întreb, să înțeleg că acum se propune facturarea sau încasarea gunoiului în două variante, odată cu taxa și odată cu contract, nu? Taxa specială pentru cei care n-au contract. Exact. Adică, Lei pe kilogram pentru cei care Da, este o... deci acum funcționează sau urmează să funcționeze. Nu funcționează. Și până Fac o completare ca să... Nu, eu nu știu. Până acum sistemul Din ăsta, cineva a încheiat 2017, contract. din 2017, de când am implementat acest sistem, au fost și taxe pentru cei care nu plăteau în niciun fel, nu veneau la contractare. Ok. Și astea, până acum, tarifele care au fost? Aceleași? Nu. Avem într-o parte tarif practicat până la 31/8/2022 și are tariful propus începând cu decembrie 2024. Da, tariful, da. Nu, asta este taxa specială. Taxa specială. Așa. Bun, asta a fost... A fost 15 lei. Și acum e 50. Acum 50 de lei, da. 15 lei și 15 celălalt este a fost la 160. 160, da. Bun. Acum să înțeleg 164, scuze. Lei pe metru da, cub. 164, nu. Da. Acum să înțeleg că încă, după ce intră în vigoare această taxă, nu va mai fi situația în care familii sau locuitori ai orașului rămân netaxați pentru ridicarea gunoiului, nu? Asta Dar dacă a fost și înainte, înseamnă că și atunci aveați posibilitatea să le desfacem, adică sunt două posibilități. Ce rugăminte aș avea pentru primele luni ale anului viitor? Să spunem în martie, după 3 luni, ianuarie, februarie, martie, să ne dați și nouă o situație din punctul ăsta de vedere cu încasările, să vedem, merge, nu merge, ce se întâmplă, care cum se trebuie să-l întâmplă. prezinte din 6 în 6 luni, să dea că este... Eu nu mă interesează celelalte pentru că, într-adevăr, trebuie crește salariul, crește motorii, crește alți indicatori care influențează tariful. Eu sunt de acord, inflația, rampa sau... Bun, dar mă interesează randamentul la care lucrează acest serviciu, adică să încaseze ceea ce prestează serviciu. Pentru că din toată activitatea asta, și o știu și dinainte, în toată activitatea, mereu a fost problema că nu puteam să încasăm pe toată lumea. Și erau două variante. Această taxă este încasată de către primărie, nu de către SCSA. Va trebui, totul depinde de ce ni se aduce. Știu și chestia cu această taxă din încasată de primărie, că am avut o grămadă de probleme. Dar, fiindcă această taxă e încasată de primărie, cumva, printr-o anumită formă, trebuie virată acest societății. Pentru că altfel o să zicem că ea lucrează în pierdere. Dacă nu le virăm, dacă nu folosim. Eu știu ce spune. Exact. Domnul primar, vă rog să ne explicați dacă hotărârea de Consiliu e... O întrebare. Taxa asta specială pentru persoana fizică este limitativă, așa era în hotărârea veche, până la maxim 4 persoane. Ca să știți. Dar se va ridica gunoiul de la unde va plăti persoana respectivă și mai Gunoiul trebuie ridicat. Indiferent că este o Se va problemă ridica. de sănătate. Se ridică și Și dacă Se are, ridică. și dacă are gunoi de 100 N-ai voie și să... plătește doar Deci, 50. legislația, mediu, că noi ne-am gândit la un moment dat tot felul de forme de a obliga pe om să plătească gunoi. Pentru că n-ai voie, nu te lasă legea, mediu și ăștia ca să nu se ridice. 50 de lei pe membru de familie o să fie probabil unde avem o statistică în care știm câți membri sunt în familia respectivă. Aș vrea să ne spună domnul primar, de ce n-a fost pus în aplicare această hotărâre din 2017, ținând cont de faptul ăsta că e din 2017. Noi avem 410 locuințe care nu predau gunoi, da? Mai avem
Haideți să răspundem. Stați puțin, hai bine. Pe formă iar îmi spuneți că apareți discuția. Nu, eu vă dau răspuns, nu altceva. Gata. Direct la fiecare întrebare. Vă rog. Au fost adusă această situație de 410 gospodării care nu sunt... Hai să o luăm cu începutul, cu HCL din 2017. M-ați întrebat ceva. Vreți să vă răspund bine, nu? Hai, vă ascult. Eu vă spun așa. Ca să pot taxa la primărie, trebuia să am o situație. Mi s-a adus o situație rectă. Această situație pe care o aveți și dumneavoastră s-a constatat în teren că, de fapt, la aceeași persoană erau probleme, că avea două gospodării, una în care nu locuia nimeni, fără casă, fără nimic, dar era număr de poartă, și o persoană, aceeași persoană cu gunoi. În momentul când am văzut dublări de gospodării, am cerut o situație exactă. Doamne, foste director de la Salut. Ca atare, dacă până în momentul ăsta sunt convins că nu există altă situație, eu știu doar de această situație de care știi și dumneavoastră, domnul Nicolete. Nu, asta e situația actuală de la Salub, în momentul de față. Situația despre care vorbiți dumneavoastră e din ședința ordinară din august 2023. Atunci a adus și era vorba de alte cifre, de 500 de locuințe cu 300 care nu plăteau deloc. Deci de acum un an, spre exemplu, când v-a fost adusă la cunoștință această situație, pentru că s-a asumat situația nimeni până în momentul ăsta. Dacă a adus, păi și cine trebuia să-și o asume? Directorul Salut. Să înțeleg că au scăzut... Păi și acum nu-l mai lăsăm pe directorul Salub să-și o asume și și-o asumă primăria? Asta întreb. De ce n-a reușit primăria de când au primit informațiile astea? Cine să taxez dacă eu n-am o situație corectă? Păi de ce n-avem? Pentru că se construiește fără autorizații de construire și toate cele. Discutăm despre Salub sau despre Salub, pentru că n-avea cum să identifice oamenii. Bune. Domnul director, vă rog frumos, spuneți-mi și mie că avem 241 de locuințe care nu au contracte, da? 155 de locuințe. În ce zonă sunt? Cartier. În cartier. Cam ce datorie se adună de acolo din cartier? Datorie, exact cum a spus și doamna Dinu, gunoiul tot îl ridicăm și îl plătim, corect? Că probabil că de-aia s-a ajuns și la blocarea conturilor, că n-am avut cum să ne... Vă rog frumos, nu domnul Crăciun, pentru că oamenii din oraș plătesc niște servicii de care nu beneficiază. Și beneficiază alții, adică alții dau gunoi și noi plătim. Nu beneficiază de ridicarea... Există vreo gospodărie la care nu s-a ridicat? Așa, și dacă nu e corect, adică eu plătesc, alții dau gunoi și nu plătesc, e corectă situația? Ce nu înțeleg? 55 de case din zona cartier dau gunoi, dar nu plătesc. Ce nu înțelegem? Că ei produc gunoi, nu e corect. Toți care, oricât am fi, cât de puțin sau cât de aia, tot produci gunoi. Cine îl plătește pe ăla că este ridicat? Nu e așa, doamna Dinu, e ridicat. Știm toți cum să face ridicarea gunoiului în cartier, să aduc toate tomberoanele la intersecții. Se găsesc toate la o intersecție, da? Și trebuie să le iei, n-ai ce să faci. Cum procedăm? Când nu le ridici, societatea e obligată să ridice gunoiul, indiferent de societate. Exact. Și atunci de ce n-am procedat și noi ceilalți de bună credință la fel? Hai să le strângem undeva și societatea e obligată să le... Eu vreau să vă spun... Asta este buna credință pe care o considerați dumneavoastră? Păi nu știu, zic. Păi și atunci dacă oamenii sunt de bună credință și tot plătesc în continuare, spuneți-mi ce strategie aveți pentru a rezolva lucrurile astea. Că și cu taxa aia de 500 nu se rezolvă. Vă rog. Cred 2 secunde. Aș vrea să spun și eu ceva. În momentul ăsta să ridică gunoiul în tot orașul. Da, corect. Iar persoanele nu plătesc mai mult, ci plătesc mai puțin decât mult mai puțin decât cum se ridică gunoiul în împrejurimi. Da? Și deci putea să mă judecați sau pe noi ca primărie sau pe dumneavoastră, pe domnul Sorin sau cine a fost înainte, dacă aveați un preț pe familie mai mare decât la, nu știu, o localitate similară din zonă. Atâta timp cât în momentul ăsta se ridică gunoiul în tot orașul, iar oamenii nu plătesc mai mult pentru treaba asta, nu cred că avem discuția să punem tomberoane la mijloc. Da, trebuie găsit o soluție ca acești oameni să plătească și ei. E adevărat. Eu vreau și asta... Și cam toți ar trebui să fim corecți. Că sunt o parte din oameni, în primul rând,
cei din subordinea mea personală au fost luați toți la mână ca cei care aveau datorii la Salub. Știți că de fapt datoriile la Salub nu sunt numai de la, și problemele Salubului nu sunt numai de la oamenii din cartier, domnul Micule. Da, domnul, și acolo e cea mai gravă situație. Ceea ce a justificat dumneavoastră acum. Sunt convins și aștept propuneri. Eu, de exemplu, m-am gândit și am fost acuzat de acest sistem de cântărire. Bun, veniți cu variante, aveți posibilitatea să faceți proiecte de hotărâre. Nu sunt eu cel mai bun și cel mai deștept de aici. De-aia ne punem la masă 20 de oameni. Să veniți cu variante care să fie bune pentru comunitatea noastră. Ca atare, sunt deschis la orice variantă care să fie fezabilă, cu o singură condiție. Nu vă luați în calcul că vreodată Salubul, indiferent de eforturile pe care le voi face eu și ce-mi intră în atribuții, că Salubul îl desfințăm. Dar cine își dorește lucrul ăsta? Ca o completare la tot ce ați spus, că nu avem preț la gunoi mai mare decât alte localități, ați uitat să menționați faptul că Salubul încasează de la bugetul local, de la primăria Mijil, respectiv de la toți... Cel mai mic preț pe metru pătrat. Am înțeles. Am înțeles. Încasează de la bugetul local suma de lunar, cam cât e măturatul stradal și deșeurile necontrolate. În jur de 2 miliarde 400 de milioane în fiecare lună. Ăștia-s banii ai tuturor mizilenilor. Vă raportați. Eu aș fi de acord dacă aș vedea o strategie. Raportați-vă la prețurile din piață în momentul ăsta. Poate sar peste alea dacă îi adunăm și pe ăștia 2 miliarde 400, pentru că oamenii împrăștie gunoi pe unde vor. Nu acționează poliția locală, nu acționează urbanismul, să știm exact ce clădiri avem, ce clădiri nu avem. Și dacă e mic pe metru pătrat și cu aia 2 miliarde 400 care ar fi putut fi amenajat un parc, plătind tot gunoi, care e rezolvarea? Că avem mai mic, că ne vine factura, dar ne ia de dincolo. Am rugămintea măcar la noi cei de aici să-l tragem de mână pe ăla care... N-am văzut pe nimeni de aici să tragă pe cineva de mână. Bă, de ce ai aruncat? Pe mine cred că m-ați văzut, probabil, și vă și chiștoace în buzunar, dacă vreți. Și suntem un pic în pericol ca persoană fizică să mă duc să fim agresați. Da. Nu e la locul să întâmplă și cu poliția locală, acela. Da, vedeți, nu sunt suficiente. Trebuie o strategie. Bine, punem 500 sau 500 de mii pentru fiecare persoană. Cum acționăm pe urmă? Ce face poliția locală? Ce fac cei de la SPCG? Cum acționăm? Avem coșuri de gunoi în orașul ăsta. Cum procedăm? Păi ne explică domnul Sorin Mușat că un om mătură 5700 de metri pătrați pe zi. E imposibil. Poate o zi, două. Deci înseamnă că o stradă de 11 km... Câtă măturați de la rigolă? 70 de centimetri? Cât e? 70. Deci ar însemna 10 km să măture pe o distanță de 70. Eu înțeleg perfect astea. Oamenii de la social, altă problemă, participă la curățenie, nu? Nu-ți plătiți din bugetul local. Știu. La social trebuie să presteze anumite Știu foarte bine. Adică n-are... Exact. De ce? Nu mătură? De ce prestă? Mergi, dar nu intră în facturile alea. Știu că nu intră, că sunt plătiți din altă parte din aia, dar cu ăia să fac metrajul. Se face metrajul pentru a ieși. Nu știu cum fac. Aveți o listă a străzilor pe care le măturați? Trebuie să aveți o statistică și ați prezentat-o? Ați prezentat-o? Care sunt străzile? La fiecare factură. Care sunt străzile măturate? Pentru că era un grafic, să mătură. Păi trebuiau puse la dispoziție, că înainte, pe vremea domnului Stere, era tot pomelnicul de străzi și făceau cum vreau și nu făceam nimeni nimic. Aveți acces la toate informațiile la SC sau cereți-le și o să le vedeți. Părerea mea este, scuzați-mă un pic, această situație la Salub, că o să o ținem așa vreo 2 ore, această situație, faceți o ședință extraordinară în care să fie un singur... Și n-ar fi mai bine să ne abținem până la ședința extraordinară? Un singur tariful ăsta mie unul, eu asta vroiam să vă spun, mie ăsta 50 de lei și chiar și 200 de lei, această taxă, asta mi se pare bună. De ce? Că e mare și obligă pe proprietar să încheie contract, pentru că el niciodată la 4 persoane nu va ajunge să plătească 2 milioane. 200 de lei. Încheie omul contract
că are situația asta foarte bine, nu predă niciun kilogram, el are contrar, nu pot să iau taxa aia, nu predă niciun kilogram, că l-aruncă la marginea midului. Și atunci nu trebuie o strategie ca poliția locală și toți ceilalți să acționeze? Domnul Crăciun, Deci, haideți atunci să facem cum era înainte cu acea taxă. El poate să aibă clădirea veche în față, el face contact. Taxă strânsă de primărie. Opriți-vă puțin. Ducem discuția într-o zonă greșită. Nu sunt 140... Neconvenabilă. 1. Am zis greșit. E neconvenabil. E problema. Fiecare are o opinie. Bineînțeles. Și expunem opiniile, după care votăm un proiect de hotărâre, facem discuții despre un proiect de hotărâre și ne ducem spre autorizații de construcție. Nu sunt 140 de case fără autorizație de construcție. N-am zis aia. N-am zis că sunt 140, poate 500, 600, 1000 fără. Eu sunt mult mai multe, pentru că inclusiv în oraș, nu numai în cartier, exact. sunt case construite de-a lungul timpului fără autorizație. Și oare cine o fi de vină? Păi fi eu de vină, nu știu. Nu. Omul care nu și-a scos autorizația de construcție. Bineînțeles. Nu trece poliție locală, nu trece nimeni pe acolo să vadă. Poliția locală are în atribuții. Bă, am trecut pe acolo și pun mâna pe telefon, o sun pe Adela să construiește la... Chiar aș vrea un exemplu. Știu, domnul Crăciun, că nu vă convine. Știu că astea au fost permise de multe timp. Spuneți. Vă spun și eu ceva neconvenabil. Da. A trecut pe strada dumneavoastră, aveți... A picat în groapa aia? N-a picat, nu? Nu, n-a picat. S-au lovit de stâlpii dumneavoastră de la magazin. De la magazin? Da. Și de ce nu-i desființați? Pac, amendă la Mars? Păi nu, că sunteți consilier. Acum mă aștept că v-am informat, ați construit pe domeniul public să vă duceți singuri. Gata, domnule, imediat, chiar dați-mi amendă. Aveți autorizație, domnul Bogdan? N-am, domnul Sorin, autorizație, am pus așa, n-am, domnule. La gunoi, domnul, am profitat și la gunoi aveți... N-am, domnule, nici la, nu. Am profitat de incompetența autorităților locale, eu am pus 2 stâlpi. Ați văzut căsoiul ăla de lângă mine? L-ați văzut pe ăla, ați văzut 2 stâlpi, domn primar, da? Doamna Dinu, ați văzut casa, aia de peste casa mea, a lui mama, ați văzut-o cumva din dormitor? Ați văzut-o? Așa. Cum adică ce-i cu ea? E cât blocul ăsta de aici. Ați văzut-o? Și ați anunțat ceva? Eu nu eram consilier. Da, sunt. Și ați văzut casa aia? Pe trebuie să adunați impozite și taxe. Haideți Da, știu. Doamna Dinu mă incită, uitați. Păi știu, toate pe hai înainte, cum dura ședințele înainte 7 minute. Dom'le, dacă n-aveați timp de lucruri de-astea care interesează pe oameni, stați acasă, dom'le, nu mai participați la alegeri. Care sunt lucrurile și a spus fiecare părerea. Hai să mergem mai departe. Vă spun ceva, aveți posibilitatea să inițiați proiecte de hotărâre. Dacă noi nu cuprindem tot ce trebuie în proiectul respectiv și vreți lucruri în plus față de ce am spus noi, e foarte simplu să inițiați un proiect de hotărâre. Am înțeles. Încă ceva scurt. Cum o să fie facturat gunoiul de la asociațiile de locatari? Probabil că vrea să spună ceva și domnul Butuceanu. Luna aceasta, pentru că e la liber, da? A spus insulele acelea ecologice, ce s-a întâmplat cu trenulețurile. Oamenii de la bloc o să fie facturați. Cum or să fie facturați? Mă interesează. Nu care o cerere făcută și o discutăm. Deci nu începem, o facem de colo-colo de total. Dar de ce nu le discutăm toate odată ca să votăm în cunoștință de cauză? Poftim? Da, exact pe rând. După ce avem toată discuția, cum ar fi trebuit să fie exact cum au spus, extraordinară și stăteam și discutam numai despre salut. Eu întrebam cine mai avea probleme, veneau și oamenii. Dacă nu votăm acest proiect de hotărâre... Să alege praful de salut. Spuneți aia că aia se întâmplă, știu. Dar de ce se duce? De ce a fost lăsat până acum? Asta zic, de ce a fost lăsat să ducă în cap dacă hotărârea e din 2017, situația era de anul trecut din august? De ce a fost lăsat? Astăzi, nu din 2017. Exact. Vorbim de tariful salut indexat cu inflația astăzi, nu la 2017. Haideți să vă spun și eu două cuvinte să închem. Ne facem că nu înțelegem. Domnule președinte, domnilor consilieri, dacă intenția este să plecăm pe stânga, pe dreaptă cu acest proiect de hotărâre, nu mă deranjează, noi avem timp.
suficient și probabil și colegii mei, domnii directori, nu? Avem timp suficient să stăm aici să dezbatem problemele domnului consilier. Nu sunt problemele mele, sunt problemele orașului. Noi vorbim aici despre propunerea majorării unui tarif. Și vă spun că indiferent de conturi blocate, neblocate, cu noi, cartier, necartier, se impune această măsură care vine în paralel cu inflația. Indiferent dacă domnul Sorin ne prezenta acum o floare, eu cred că în toate localitățile din acest județ și din această țară, tariful care n-a mai fost majorat de acum cât timp, domnule director, nu mai știu, din 2022 trebuie actualizat. De ce? Pentru că astăzi este o floare și până majorarea tarifelor cu inflația este o floare mai frumoasă. Deci, lasă-mă puțin, domnule director, că nu te-am întrerupt. Deci, pierdem timpul în sensul că noi vorbim despre altceva decât se vorbește aici. Dacă vreți o ședință pe sau eu personal, domnule primar și stimați colegi, l-aș propune pe domnul consilier, având și timp mai mult, să vină cu soluții privind colectarea celor 150 de familii care n-au contract din cartier, pe care eu știu bine. Dar văd că nu se spune aici, dar de ce nu s-a colectat? Dar modalitatea în care se colectează. Dar cum ne încarcăm cu debite pe la impozit? Păi spuneți-ne, că noi nu știm. Unde să verific dacă mie nu dați informații? De acord pe domnul consilier Minculeț, ca împreună cu reprezentantul Salu, să ne dea o soluție legală, scrisă pe hârtie, cu pași prin care să ne sprijiniți, dar cu soluții, să colectăm de la cele 150 de familii. Noi le-am identificat în mandatul trecut, noi, UAT-ul, da? Avem această listă. Din poartă în poartă am mers. Nu aveți toată lista. Aproape toată. Tocmai de asta. Ca să încheiem, sunteți de acord ca domnul Minculeț să identifice soluții legale privind colectarea de la persoane și încasarea primăriei, nu că pe vorbe că nu se poate. Deci eu îmi doresc lucrul ăsta. Da? Și e ușor aici să ne punem ăla în față să vorbim cu domnul președinte. Domne. Nu realizează că este consilier. Domne, dar cum daimba se întâmplă de noi întotdeauna trebuie să votăm numai așa la limită. Noi trebuie să votăm numai la limită. Hai că moare Salubu, hai că nu să face investiție. S-au adus cumva materialele... Domnul Sorin, vă rog frumos, spuneți-mi și mie când ați făcut materialele astea, în momentul când ați lucrat la ele, începutul, spuneți-mi vă rog frumos când ați început să lucrați. Sincer, corect, că domnul vice, astea care au fost prezentate în ședința de azi. De când ați început, de când aveți materialele gata, vă rog frumos. Vă rog frumos, scurt, în ce lună? În ce lună? În ce lună ați făcut materialele astea? Materialele au fost făcute din martie, au fost date către primărie din august. E corect ce vorbesc aici? Materialele au fost făcute din martie. Au fost date către primărie în august? Care materiale? Astea care ni le prezentați acum în ședință. Au fost date, da? Pe din martie, august, ce așteptăm? Alegerile, ce așteptăm? Cum adică? Pentru că vin alegerile, nu? Păi dacă ăsta Salubu e... Păi ne spuneți că Salubu moare. În campanie electorală. Păi domnule, ne spui că Salubu moare. Acum dăm o hotărâre de Consiliu în campanie electorală care nu e favorabilă nouă. Care e problema? Păi nu că nu mai e, că moare Salubu, de-aia o dăm acum, dar puteam să o dăm din martie. Păi dar n-a zis adineauri că moare Salubu. Dumneavoastră că... Nu moare Salubu. Dar ce face? Domnule președinte, supun atenției și încă o dată insist pe treaba asta. Nu, dar nu vreau, domnule. Stați, domnule, puțin, domnul primar. Domnule, am și o propunere. Da. Haideți, o luăm în râs așa. Vă rog, dacă e legal, doamna președinte, doamna secretar general. Domnule, eu îl propun pe domnul consilier Minculeț din partea Consiliului Local să se ocupe în identificarea soluțiilor legale și a modalităților cu cunoștințele dânsului și a specialiștilor pe care îi are, să ajute Salubu în colectarea celor 200 de familii din cartier, astfel încât acești indivizi, colegi de-ai noștri cetățeni, cărora noi le ridicăm cu noi pentru că suntem obligați, să plătească acele 2.400.000. Sunteți de acord cu acest demers? Sau nu? Nicio problemă. Domnule, eu sunt de acord cu 3 condiții. Domnul Minculeț. Sunt de acord cu 3 condiții. Da, domnule. Dumneata poți să refuzi, domnule. Nu, domnule, dar sunt de acord cu 3 condiții. E scurt. Sunt de acord cu 3 condiții. Mi le îndepliniți? Ce să țină prin condiții? 3 condiții și sunt de acord. Vino cu... Păi vin, domnule, dar ca să fiu de acord am nevoie de 3 condiții. Nu facem cir din ședința asta. Nu facem cir. Parcă eu nu văd ce vrea să facă domnul vice. Ieri pe hol îmi spunea că te-am primit aici. De ce mă mai primit tu? M-au trimis oamenii aici.
Nu suntem la poliție aici să venim să spunem, ăla e foaia e virgula. 2 secunde. Corect. Domnul Miculescu, n-ați înțeles un lucru. Spuneți, domnul primar. Vă ascult. Începând de anul ăsta sunteți consilier. Exact. Tocmai de-aia și reprezint oamenii, pentru că am fost trimis aici. Ai dreptul să depui proiect de hotărâre. Soluții poți avea în momentul când ai toate datele și toate cifrele. Ieri s-a încercat ascunderea datelor către Salub în privința Consiliului Local. Domnul Crăciun la ședință nu știa. Ce să știe domnul Crăciun? Că sunt conturile blocate ale Salub. Știți ce trebuie să știu? Că a venit ieri și n-am putut să desfășor ședința. Că a venit cu gălăgie. Ce gălăgie? V-am rugat cu frumosul, că vreau să stau. V-am rugat cu frumosul să particip și eu la o ședință pentru a înțelege anumite prețuri, sume și așa, că nu toți au studii economice. Al dumneavoastră, care este în comisia de la... Așa și dacă am ce? Așa și dacă am ce, nu pot participa. Pe da, la ședința în care am înființat comisiile, a zis, poate participa oricine, nicio problemă, să noi suntem transparenți, să nu e așa, domnul Vice, așa a spus. În interesul cetățenilor care v-au votat, nu vă rugăm să vă veniți cu un proiect de hotărâre. Da, domnule, cu trei condiții, o să vi le aduc scrise și dacă le îndepliniți o să vreau. Da. După ce mi îndepliniți cele 3 condiții. Sunt de acord. Am înțeles, dați-mă la treabă. Am propus Comisia Buget Finanțe, de fapt, a propus amendamentul pe care vi l-am expus. Supun spre aprobare modificarea tarifelor la Salub Interserv. Cine este pentru de data asta? Împotrivă? Se abține cineva? Noi. Nume și prenume. Deci... Grupul România în Acțiune. Și ne cunoaște doamna Vivi. Nu ne cunoașteți, doamnă? Acum aduc buletinul imediat. Deja ai început să enervezi. Deci, aprobați. Un minut vreau. Au trecut 40 de minute aproape și am hotărât majorarea tarifelor. Normalitate. Rugămintea mea, domnul Bogdan, toate problemele care le aveți, așa, le discutăm la diverse. Haideți să facem tot ce trebuie pentru proiectele care sunt pe ordinea de zi, că așa nemulțumiri și probleme toți avem. Dacă transformăm această ședință într-o discuție practic cu părtiniri, cu mai... nu facem nimic. Domnul Lupu, dumneavoastră, vă dați seama că e o aberație ce spuneți dumneavoastră. Cum adică să discut la diverse ceva ce am votat înainte? Pentru ce să mai discut? Păi noi am discutat astăzi majorarea tarifelor. Exact. Și punct. Că ia nu știu cine, că nu ia ălaltul, că nu. Păi și atunci cum? Bine, veniți cu proiecte de... Sunt convins și conștient că sunt multe probleme acolo. Păi și nu cum să votăm fără să le discutăm? Votați, domnule, votați, dar dacă dumneavoastră vreți să votați fără discuții. Transformăm ședința într-un circ. Nu-i circ, domnule, ședință, sunt problemele cetățenilor, domnule. Combinăm. Câteva cuvinte, domnul Lupu, haideți să lăsăm și doamna... Foarte scurt sunt, nu foarte scurt sunt. Avem posibilitatea să votăm pentru sau împotrivă. Am avut materiale înainte, da? Supunem la vot, votăm. Avem materialele ca să dezbatem asupra lor. Ne-au fost prezentate niște materiale. Noi putem dezbate asupra lor. Dacă vreți, dacă nu e nicio problemă, votați. De-aia să fac în comisie. Păi, da, nu putem să stăm aici toate ziua. Să fiu foarte scurtă, o să fiu. Este foarte bine că domnul Miculescu semnalează niște probleme. Este foarte bine, trebuie să le știm. Dar consider că în această situație nu aveam de ales. Exista alternativă sau nu? Nu. Dacă nu există alternativă, atunci ce mai dezbatem? Eu asta vreau să spun. Dar este foarte bine ce face domnul Miculescu. Dar nu există alternativă. Doamna Burlac, alternativă exista. Pentru că documentele au fost făcute din luna martie. Eu nu am mințit niciodată și n-am să mint niciodată. Au fost aduse aici primăriei în luna august. În luna august. Și noi votăm într-una pe ultima 100 de metri. Haideți să vă spun ceva, 2 secunde. Asta vreau să deci, asta am discutat. Celelalte probleme sunt convins că toată lumea de aici le cunoaște. Sunt anumite probleme pe care, poate, prin ceea ce gândiți fiecare, putem să le rezolvăm. Sunt anumite probleme pe care s-ar putea să nu putem să le rezolvăm toți de aici.
Dar, dacă îmi spuneți că nu știați problemele astea... Am spus că nu știam. Am spus că este foarte bine că discutăm, dar în situația aceasta consider că neexistând alternativă... Haideți să încheiem și să mergem mai departe. Treceți mai departe. Va mai veni o rectificare, o actualizare și în ianuarie-februarie, că va fi majorat salariul, a și fost de fapt la 4.050 minim pe economie și atunci tot vom dezbate, dar să o punem separat problema asta ca pe ordinea de zi. Acum pe domnul Butuceanu l-aș ruga că e prezent acolo ca să nu stea să asculte. Veniți mai aproape, domnul Butuceanu, că ați fost consilier. Veniți aproape aici să se audă. Pentru că situația salubrizării se știe de atâția ani. La noi în oraș, hai să nu fie cu părere de rău, dar cam lasă de dorit curățenia. Curățenia nu se face după ora 8 și curățenia la ora 7 și cel târziu trebuia să fie gata și în special vara, când tot praful se ridică deasupra la etaje și ar trebui ținut cont că cel mai mare buget din orașul ăsta vine cam după la blocuri, nu vine după la case. Și într-adevăr, cum a spus și domnul Minculescu, sunt foarte mulți care nu au fost taxați niciodată și trebuiau taxați, pentru că în situația primăriei la roluri se știe cine are casă și cine nu are casă. Puteți să veniți în orice moment la asociație, de exemplu la mine, lună de lună evidență. Lună de lună. Că o să mai scăpa el 1-2, de lună de lună, știu cine este în apartamentul respectiv. Și îl taxezi și de aceea ce toată lumea că Butuceanu la dracu. Pentru că nu lasă. Ca și ajunge la faliment cum să ajunge la dumneavoastră. Domnul Butuceanu, spuneți-mi și mie, ce praf poate face un lucrător cu măstura de la salut de se ridică? I-am întrebat și de câte ori m-am dus eu la ei și am zis, ia și pleacă de aici. Da? Din propria inițiativă. Adică dumneavoastră ați oprit curățenie? Nu, pe câte unul, dacă se ridica praful până sus la etaj. Da, și nu știu altceva. Ar trebui de dimineață. Nu, ar trebui de dimineață începută curățenia. Sau începe la 6:30. Sau mai sunt care să nu știu, pe la 416, că nu-i în atribuțiile mele să-i verific, care te uiți, merge cu mătura târâștă, pe margine bea cafeaua și țigarea. Domnul Butuceanu, nu credeți-mă, sunt singurul care se implică. V-am văzut. Ar trebui cu filmări. Cu filmări. Se implică în 416 cu filmări. Hai mă, mai și glumim, măi, Sorine, doar nu luăm tot serios. Cine ce să facă? Puneți punctul pe ei. Cel mai important așa este că în cererea dumneavoastră nu reduță aici nimic. Eu am în privința prețului. Asta aș vrea să văd cum va sta prețul la apartamente, pentru că la nivel de oraș Mizil, la apartament, un preț la salubrizare cam mare. Cam mare ce înseamnă, domnul Butuceanu, și raportat la ce? La ce vă raportați că e cam mare? La condițiile de viață ale omului, traiul omului, la salarii. V-ați interesat să vedeți cât e prețul de persoană la Urlați? Dar v-ați interesat și de nivelul de trai de la Urlați? Cam ce fabriceau? Cam ce parc de la industrial au? Nu. Spre exemplu, îmi permiteți un pic, domnul Butuceanu, cât ați avut prețul pe persoană luna trecută? Haideți să nu luăm numai pe luna trecută, să facem o medie. E cam între 17 și 22, cam asta, aici se cam. Și dacă ajunge la 20, hai să zicem o medie, 20 17 lei. 17 lei. Și are omul 5 sau 4 inși în familie, 4... Vine și mă ia pe mine la... Domnul Ușa, scuzați-mă, domnul președinte, vă rog frumos, un minut. Păi băgăm 50 de lei și cu diferența luăm măturătoare din aia cu stropit, și nu se mai ridică praful. Dar parcă era o mașină. A crescut buruienile alea prin ea, așa, au ieșit pomie. Mătura cu târșul, ar trebui să avansăm și noi. Dar mărim la 50 și ne luăm măturătoare. Păi da, dacă noi din bugetul local plătim 2 miliarde 400 mătura stradal, probabil că în 2 luni putem să luăm 2 de alea, nu știu care e prețul. 2 miliarde 400 înseamnă total, nu numai mătura. Total pe lună, da, cu curățarii gole, cu ale. Într-adevăr, deci sunt curățate rigolele de bord când plouă la național. Domnul Niculescu, cum? Ce probleme? Adică putem să Domnul Butuceanu, vreau să vă spun că am niște tarife comparative din alte orașe, din județul Prahova și al nostru este mai mic.
Și eu sunt locatar, nu vă dau valorile. Dom'le, dar acolo măcar e curat în orașele alea? Așa. E curat măcar noi. La care orașe v-ați referit? Discutăm de tariful pe persoană, discutăm. Da, dar e curat în orașele alea? Sunt niște orașe curate? Problemele distincte, separate. Haideți să clarificăm. N-are de face tariful pe persoană cu curățenia din dumnealor care stau la bloc și dumnealor vin la întreținere și cam mult plătești la gunoi. Haide, eu stau la bloc și nu o să zic, o să ziceți, dar depinde veniturile. Nu am așa mari venituri să vă sperie pe sau să mă sperie pe mine sau pe cineva. Și zic că am zis, nu e mare, comparați-vă totdeauna cu piața și atunci vom vedea unde ne situăm. Haideți să vedem, salariile s-au mărit, pensiile s-au mărit și totdeauna zicem când crește și un tarif pentru mizeria care o facem noi. Noi o facem, nu altcineva, zice, aoleu, ce mare e. Ne-am obișnuit în felul ăsta. Haideți să trecem mai departe. Are ținut, cred că, domnul director, ca programul de curățire ăsta cu măturatul, cu praful, scos și rearanjeze de așa natură, ca să nu mai creeze disconfortul respectiv. Și haideți să trecem mai departe. Domnul președinte, niciodată niciun lucrător stradal nu face așa cum mai le atrageți atenție. Nu mai puțin, domnul Butuceanu, haideți să vă spun ceva. Au 5 măturători, 10 măturători total la 13, domn primar, 13. Câte sunt? Fac și măturat 6 pe colectat, pe mătură. Câți ai la mătură? 6 și restul care mai sunt? Că sunteți 30 toți. 30 toți, da? Lucrează și sâmbătă, să lucrează și duminica. Și cum mătură? Și cum acoperiți zona cu 6? Aia care e dată aici în astea. O acoperim, scoatem și pe cei din spatele mașinii. Haideți, domn președinte. Deci nu o să pot să fac, chiar dacă începe la 5, nu o să pot să facă tot orașul până la ora 8, domnul Butuceanu. Dom'le, vă legați de odaia că a zis că e praf. Da, e praf, când așa e prăfuit orașul ăsta. De ce, domnule, eu nu pot să răspund unui cetățean al orașului, trebuie să ce mă leg? Păi spuneți punctual, a venit cu 5 inși în fața primăriei, au zis că le-ați pus insulele alea ecologice, nu știu unde, containerele alea, trenulețele alea sunt la mai puțin de 10 metri de geamurile oamenilor, astea sunt probleme cu care au fost. Așa este? Erați, domne, pe trepte și vorbeți. Pe nu s-a montat că au venit ei să spună, că altfel să montau. Sunt la 5 metri de case bună? Asta și pe 24 ianuarie unde sunt? Cât e de la ele până la bloc? Domnul Butuceanu, s-a montat vreo insulă ecologică la distanță de 5 metri de... Vorbim de containerele alea. Despre ce discutăm aici că s-au montat? Că domnul Micule zice că s-au montat. Eu vă spun de trenulețele alea că sunt la mai puțin de 10 metri. De alea vă zic. Alea, că containerele alea, nu zic că trenulețele alea din montan rus, cum îi zic. Hai să trecem mai departe, vă rog eu acum. Vă place? N-am o problemă. Haideți, domn președinte. În concluzie, domnul Butuceanu, dacă cumva îmi găsiți într-un oraș din Brahova prețuri mai mici, putem să stăm să discutăm și pe tema asta. Eu sunt, odată ce se acordă, se aprobă. Știți cum e, domn primar, dacă vrei să apreciezi... Păi faceți doar retorică, ați venit doar așa să ne informați că e totuși un preț prea mare, fără să aveți... Eu sunt convins că sunt greutăți la nivel de oraș. Și toate orașele din țară sunt greutăți. Dar... Am avut 8 ani de zile să rezolvăm curățenia în orașul ăsta. 8 ani. Și tu n-a rezolvat. O să mai fie încă 20 de ani în care pe mai bine cineva, dacă va dispărea gunoiul, va fi un stâlp într-o parte. Întotdeauna s-au folosit anumite lucruri pentru a poza că suntem cei mai mari curați din lume. Nu vreau să dau exemple din orașul nostru. Ar trebui noi, în primul rând, ca oameni, să avem grijă de ceea ce producem. Noi la Salub încercăm să facem niște lucruri. Cât de bine sau nu ne iese, o să ne judece populația zi de zi. Domn primar, atâta zi și atât. Nu e discuția din momentul de astăzi. Astăzi vă promit, domnul Butuceanu, că la următoarea ședință pe care o facem pe Salub, vă chem și pe dumneavoastră, poate veni și dumneavoastră cu soluții, puteți să mai luați și pe alții, fără probleme. Încă o dată spun, suntem doar niște reprezentanți ai dumneavoastră. Dacă veniți cu idei bune pentru localitatea noastră, cu mare drag. Eu v-am spus atât. V-am răspuns la un lucru, la două lucruri.
să mătură, începând cu ora 6, până la ora 8 nu reușește nimeni să treacă prin tot orașul cu 6 oameni. Nimeni din lumea asta. Da, din capul de unde? Iar prețul, comparați-l cu toate. Eu vă spun ceva. La nivel de Prahova funcționează un singur prestator, care nu e al nostru, e Rosal, și un Adi Deșeuri Prahova. Dacă aș putea, în momentul ăsta, aș ieși și din Hidro. Nu vreau să intru în Adi Deșeuri Prahova. Dacă aveți soluții bune pentru salubul nostru, ar fi nemaipomenit să ni le aduceți și să mergem... Vă spun eu o singură metodă pe care o puteți aplica de mâine. Dați ordin poliției locale. Cine aruncă, cine aia, dar e cam greu, că nu avem coșuri de gunoi pe toate străzile. Amenzi, confiscare de utilaje și așa. Să se vadă că există ordine și lege în orașul ăsta. Nu de bandada care e peste tot acolo. Eu cred că la nivel de Miziu sunt peste 200 de coșuri care în momentul ăsta sunt pline cu noi în fiecare dimineață, menajeri. Pe hai să-i ardem pe aia care aruncă gunoi acolo. Da, păzești și încep să-i arzi și să vorbesc din unul în altul și ce mi-a dat amendă, să oprește. Pot să vă pun și o Vă rog, domnule. Dumneavoastră aveți contract cu noi? Dar bineînțeles că am contract la... De ce n-aveți contract? Nu mai știu de ce. Vin și ne uităm. Am plătit gunoiul acum o lună și ceva. De ce? Ultima factură de cât a fost? Nu știu, nu mi-aduc aminte. Spune tu de cât a fost, nicio problemă. Ce vrei să-mi spui? Că sunt în situația doamnei Dinu, care n-avea contract deloc, sau despre ce e vorba? Nu. Am vrut să zic lucrul ăla. Eu am aici o altă statistică. Probabil, ia zi. Zim. Nu, spune-mi. Datele care trebuia să le ai, nu le ai. Ai statistică că nu ți-am plătit eu gunoiul. O să vin și o să pun public aia. Fițuica aia, spune. Asta vreau să zic. Da, dar bineînțeles, cum adică n-am plătit? Nu, știi ce te-ai indus? Știi ce te-ai indus în eroare? Probabil am o sobă, o centrală de aia Viadru și mai bag la foc din alea alte, din plastice, din... Credeți-mă că nu puteți arde tot. De ce? Știu că dumneavoastră ardeți și mai faceți curent la care vă încărcați. Ce fac? Ce curent fac? Ce curent fac, mă? Spune-mă și mie. Opriți-vă cu discuțiile aiurea. Nu facem din ședința de Consiliu. Avem niște proiecte de hotărâre pe care vrem să le votăm. Nu vreți să le votați, e problema dumneavoastră. Le explicați dumneavoastră la oameni pentru Da, o să mă ocup, da. Eu nu cred că sunt aici 17 consilieri, 14 sunt toți pentru un proiect și restul 3 nu sunt... Și cu ce vă deranjează că nu suntem de acord? Nicio problemă! Care? E dreptul dumneavoastră. O să dăm drumul la insulele astea și o să fie la... Zice și domnul Butuceanu ceva, încearcă să zică. Domnul Butuceanu, ați vorbit cu mine problema insulelor? Aveți vreo nelămurire? Preaprobare, procesele verbale ale Ce supraveghere? V-am explicat tot. Ați venit cu o tentă data care, pe bune, nu mai comunicăm. Cezar! Haideți să nu facem ședință. Hai să terminăm o dată. Ale ședințelor anterioare, din 4 a 11, nu te grăbești. Nu mă grăbesc. Împotrivă se abține. E cald aici, e mișto. Ți-ai dat fețul jos? La ce? La procesele verbale anterioare. Nu. Suntem de acord. Niculeț, da și fețul jos. Da, pe dar mi-a atras atenția. Deci unanimitate, da? Da. Din 21 a 11 2024, cine este pentru? Împotrivă și mai avem pe cel din 28-a, 11-a, cine este pentru, împotrivă, se abține cineva? Nu. Da, trecem mai departe. Pentru că avem pe domnul arhitect și dacă se poate să așa, discutăm problemele legate de patrimoniu atunci. Punctul 5 de pe ordinea de zi. Asta din la el se aprobă, da, proiect de hotărâre privind aprobarea vânzării prin licitație publică a imobilului în suprafață de 3374 de metri pătrați, imobil proprietatea privată a orașului Mizil, situat în Mizil, strada Abatorului numărul 1, înscris în cartea funciară sub numărul 23963. Avem avizul comisiilor, avem referatul de compartimentului de specialitate, avem referatul de aprobare a planului primar. Dacă sunt probleme cu acest proiect de hotărâre. Eu vreau să spun așa, că nu o să... Bine, în general și nu o să iau mereu cuvântul că nu vreau să vă rețin,
Dar în ceea ce privește vânzarea și concesionarea spațiilor și domeniului public sau privat al orașului Mizil, nu mai privat, al orașului Mizil, atâta timp cât noi avem societăți ale Consiliului Local care plătesc chirii în spații, nu o să fiu niciodată de acord. Nu știu dacă m-am făcut înțeles. Da. Atâta timp cât noi avem societăți spații ale Consiliului Local și Cum care este cazul plătesc Salului chirie Bănești. în privați, Cum este la cazul privat Salului și Bănești. noi vindem sau concesionăm terenuri sau spații, eu... Păi terenul ăsta ce să fac? Să duc societatea pe teren? Salut, da. De ce să nu duci? Că nu are... Mașinile alea au stat numai în... Păi avem stația de betoane special pentru așa. Păi, e special de vreo 8 ani, tot timpul meu. Așa că... Ce zic? Deci, Păi eu, dom'le, bine, e opinia e opinia mea. Acum, dacă noastră vreți să... Am dreptul să motivez de ce o să votez împotrivă pentru chestiile astea. Vreau să știu și eu de ce i-a fost făcut studiul Dali acestei clădiri. Care a fost intenția inițială? Ce a vrut să se întâmple cu această clădire? Da, a fost făcut. De fapt, numai teren. Păi, bine, hai, eu întreb și de clădire. Mai inițial. Expertiză, Bogdane, n-am văzut studiul Dali. A fost făcut studiul Dali. Uite, să întrebăm la achiziție. În care documentație te-ai uitat? În asta? Nu în asta. Uite-te în SEAP, în alelalte din urmă. Ce treabă are? Nu cred că fac. Ce treabă e proiectul european pe asta? Nu cred că fac. Sunt proprietatea noastră, sunt proprietate privată. Doar terenul de subiere. Nu știu ce... Dali, nici n-avea cum să N-aveam cum să facem Dali, așa ceva, noi. Nu sunt ale noastre. Ambele terenuri nu e clădirea nu se poate, chiar licitația e formal organizată, că nu are cum să ia altcineva terenul ăla pe care se află clădirile cuiva. Dar trebuie organizată licitația și că așa prevede legea. Dacă mai sunt probleme. De la Comisia de Urbanism. Am zis că avem avize de peste tot, deci nu e problemă, da? Supun la vot proiectul de hotărâre așa cum este el prezentat de execuție. Cine este pentru? Împotrivă? Cine este împotrivă? Noi suntem împotrivă. 3? Așa, 3, da. Și domnul Pașol, probabil. Cineva? Nu. Deci 4 împotrivă. 4 împotrivă, da? Mai avem o situație similară, tot cu un teren în aceeași zonă, în suprafață de 2585 de metri pătrați, situat în Mizil, abatorului fără număr, înscris în cartea funciară la 23964. Da, acum, ce vreau să vă spun doar câteva cuvinte. Terenurile astea se vând la un preț, cel puțin așa e stabilit aici, de 20 de euro pe metru pătrat. Este un preț foarte bun pentru zona care e limitrofă cu extravilanul. El este intravilan, dar e acolo, știți unde este, dincolo de cale ferată. Părerea mea că 20 de euro, dacă reușim să luăm pe fiecare unul să fie unul la lua cu 20 de euro, să fie clară treaba metru pătrat. Și stabilit de expert anevar. Da, și stabilit bine de expert anevar. Legea zice într-un fel că, așa legea zice, să alege prețul cel mai mare dintre cel stabilit de evaluator și cel din inventarul primăriei. Prețul din inventarul primăriei a fost mai mare, a fost de 20 de euro și nu de 9 euro cât a stabilit evaluatorul. Dar curios a fost și pentru mine că a stabilit 9 euro când la terenurile care se dau în cartier stabilește 12, 15, 20 de euro, că avem două concesiuni și concesiunea. Și ăla n-ar fi putut fi... Evaluator, n-avem cum să contestăm, n-avem ce să-i facem, că de fapt noi nu aprobăm raportul lui, aprobăm ca prețul stabilit de el să fie utilizat dacă era, dar am ales prețul din inventar. Nu putea fi parcelat și dat ca locuri de casă sau altceva? Nu putea. Dacă parcelat, nu știu dacă noi primăria 20 de euro. Unul este, unul fără construcție. Ăsta, mă, de ăsta zice. E o concesiune deja achitată, o clădire construită pe de moara lui Gabi Sandu. Și moara, nu? Cu clădire, cu tot pișat. Moara care nu e a primăriei, a fost a lui Gabi Sandu, omul a cumpărat-o de la executorul judecătoresc
și ne-a solicitat terenul. Putem să facem ce vrem noi. Deocamdată, câțiva ani, cât a plătit concesiunea Gabi Sandu, el are dreptul la concesiune în continuare. A preluat clădirea. Restul, facem ce vrem noi când nu mai e concesiune. Discutăm în momentul ăsta de o construcție făcută, nu de făcută de primărie, nu făcută de altcineva, făcută de Gabi Sandu. Ca să... Poate n-a știut unde. Ba nu știu, că o să caut după ședință și o să vin să-ți arăt că a fost făcut studiul. Dar pe moala lui Gabi nu știu. Bine, poate de la cât de mișto e site-ul primăriei, știi, de le vezi pe toate așa puse. Nu există așa ceva, asta garantez. I-am cerut doamnei Viviane, dar mă tot trimite spre site-ul primăriei. Deci n-aș fi fost în necunoștință de cauză dacă aș fi avut ale. Știi? Probabil când trebuie să le dai, iar să închide, iar... Probabil știi de când am avut un proiect pe Avatorului unde era ceva... Ce era? Unde e clădirea de la drumuri și poduri. Se poate, pe tocmai de asta spun, că cerusem, eu le cerusem fizic. Construcția este proprietatea privată a orașului Mitin, deci nu sunt diferite. Da, se poate, nu e nicio problemă. Câte avem? 4, da? Păi nu știu, domnul Pașol a zis că votează împotriva, adică să țină cont de... Păi asta zic, 3 și cu domnul Pașol 4. Da. Ca să știu, da. Avem acum scoatere la licitație publică pentru concesionarea unui teren de 328 de metri pătrați, teren proprietate privată a orașului Mizil, situat în Mizil, strada Lunii, numărul 8, număr cadastral 24129. Ați avut și proiectul de hotărâre și documentația, are toate avizele necesare, inclusiv avizul de la comisii. Prețul de pornire a licitației este minimul, la concesiune se ia prețul evaluatorului din raportul de evaluare, este de 3.030. E aproape 20 de euro metru pătrat. Supun preaprobare sau dacă sunt probleme și întrebări. Pe terenul ăsta și pe celelalte, că mai sunt două, există construcții deja, nu? Supun preaprobare. Atunci cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? 4 persoane împotriva. 4 persoane împotrivă. Consilieri împotrivă. Urmează 328 de metri pătrați. Astea nu sunt regiuni agricole. Da? Nu e curs construcții. Și pe Lunii și pe Crișan. S-a aprobat în 2001, cum să fie teren agricol? Da, dar poate să fie în intravinat. Este intravinat. Avem în continuare proiect de hotărâre privind scoaterea la licitație publică în vederea concesionării a terenului. Nu o să trecem în Ba da, a curcat. Trecem atunci la... 150 de metri pătrați. Asta l-am sărit. Crișan, numărul 7. Și nu mai avem ceva din... Două concesiuni și 2 vânzări. Și mai este o concesiune pe suplimentar. Și mai avem pe suplimentar. Deci 56 de metri s-a acolo. Nu există. Nu e curs construcție, e intravilat. Ai suplimentar aici? Cât zice? 57 de metri? 56 de metri pătrați. Dacă ați putea să ne spuneți ceva despre de unde e suprafața asta? E completare la vreo casă, la vreo cum e? Deci 56 de metri pătrați? S-a măsurat împrejmuirea și s-au găsit suprafața în plus. Împrejmuire făcută așa de, nu? Era probabil și stâlpul de la Rene. Câte probleme de-astea avem? Foarte multe. Și cum le rezolvăm? Cum altfel? Păi nu știu, dar sunt foarte multe. 30 de metri în Dallas la fiecare om. Sunt foarte multe, de-aia zic. Păi nu, în tot orașul sunt foarte multe. Eu am cumpărat o proprietate care în acte mie mi-a părea cu o anumită suprafață. După remăsurare, când a venit și mi s-a făcut cadastrarea, a rezultat o suprafață în plus. Știu, înțeleg. Ca să intru în legalitate a fost nevoie de o hotărâre de Consiliu. Fiind de bună credință, trebuie să ținem cont de lucrul ăsta. Tu fiind de bună credință. Tot printr-o hotărâre de Consiliu a localității unde mi-am cumpărat eu acel teren.
cu acordul vecinilor, unde s-a semnat de vecinătate. Exact. Tu fiind de bună credință. Dar noi avem, cam câte sunt, estimat? 100, 2, mai mult, nu? Păi este tot cartier, aproape tot cartierul Dallas și aproape tot cartierul... Celălalt. Ăla e spațiul primăriei, nu? Deci, cum facem? Avem vreo de asta să ne apucăm de treabă și... De asta facem cadastrare. Pe cu unul ei sunt 300. Nu sunteți atent la ce vă spun. Se face cadastrare generală la intravilan. Aia se termină în 5-6 ani. Depinde de ce bani mai are primăria ca să... Și până atunci ceilalți nu plătesc. Adică unii beneficiază de un teren și nu plătesc și unii ca Sorin, care intră în legalitate, plătesc. Cum se face? Așa se face, tehnic vorbind. Altfel, facem discuții. Facem discuții. Aceleași privilegii. Situațiilor existente. Haideți să supun spre aprobare și proiectul de hotărâre. Da, hai. 50 și ceva de metri pătrați. Cine este? Votăm. Împotrivă? Nu suntem. Cineva? Sunteți? Da, suntem de acord. Deci domnul Pașol e împotrivă? Păi dar nu, domnul Pașol a zis la construcții... La tot ce înseamnă spațiu, iar astea le-am motivat că ele trecute acolo sunt teren agricol, nu curs construcții. Asta e, atâta înțeleg eu și ce vreau. Da, haideți să mergem mai departe. Avem proiectul de hotărâre cu numirea administratorului provizoriu al SC Salut Interserv SRL Mizil până la ocuparea postului prin concurs. Se aprobă numirea domnului Mușat în funcția de administrator pentru un mandat de 6 luni începând cu data de 1/1/2025 și până la ocuparea prin concurs a postului. Dacă sunt probleme, are domnul Niculescu. Bineînțeles, dacă ceilalți nu. Este a treia hotărâre de Consiliul Local pe care o să dăm în acest sens. Pentru noi e prima. Au mai fost două, după ce Nicoleta și-a dat demisia, au mai fost două. În momentul când s-a luat act de demisia Nicoletei și a fost numit domnul Sorin, director interimar sau manager, cum se numește acolo, domnul Benone, fiind președinte de ședință, a vrut să avea câteva obiecții, să respectăm aceleași lucruri care au fost impuse fostului manager, adică să urmărim indicatorii de performanță și așa mai departe, și a zis cam în cât timp organizăm concurs. Bine, că pe urmă s-a oprit și a dat seama că nu e bine. Noi am votat acest proiect, dar cu un amendament pentru o perioadă determinată, deci de 2 ori a durat 1 an. Hai să înțelegem, prima dată a fost cum a fost. Poate ne poate expune domnul primar de ce n-au fost organizate concursurile, dar nu prea ține de dumnealui, deoarece Salubul este în subordinea Consiliului Local. Precedentul examen a fost organizat de Consiliul Local. Consilierii locali, spre exemplu Mihaela, nu mai știu cine era, erau exact în comisia de examinare și cea de contestații, cum au fost. Deci, pe o perioadă determinată, să ne luăm angajamentul ca în 60 de zile, cred că e destul timp pentru organizarea unui concurs, participă și domnul Sorin și cine mai vrea, cu un plan de strategie, de exact despre ce vorbim. Dacă vrem să mergem cu Salubul înainte și să avem curățenie în oraș și alea, probabil că trebuie cineva ca să poată să zică, bă, am luat un concurs, mi-asum anumite măsuri și decizii. Deci, propuneți, ce propune dumneavoastră? Propun organizarea unui concurs în timp de 60 de zile, adică nu să votăm iarăși acum... Începând de la data de 1/7/2025 încolo... Poftim? Nu, din momentul ăsta, de când el o să intre, din ianuarie să termină, nu? Un amendament la proiectul ăsta de hotărâre? Îl fac verbal. E vreo problemă? Da. Deci avem proiectul de hotărâre... Stați puțin, aștept să-mi explice domnul primar de ce nu a fost organizat, sau dumneavoastră că sunteți mai vechi în Consiliu. Da, ce mi-ai spus? Păi nu știu, întreb de ce... Adineauri mi-ai spus că nu intră în atribuțiile mele. Ce să explic? Deci, domnul Crăciun, ne puteți povesti, sunteți cel mai bătrân în Consiliu. De ce nu s-a organizat concurs? Spun că avem un proiect de hotărâre al executivului care... Păi ați mai avut două în care spunea că mai aveați două în care să spunea că se organizează concurs. Cu ceva legea în felul ăsta, asta să spune. Nu, domnule, se încalcă bunul simț. Bine, atunci nu supun de acolo pe lege. Proiectul de hotărâre, așa cum a fost prezentat de executiv. Haideți să supunem la vot amendamentul ăsta, dacă oamenii sunt de acord sau nu cu asta. Sunteți de acord să votăm acest proiect, dar pe o perioadă determinată în care noi să ne luăm angajamentul, cum vrea domnul vice să mă pună pe mine să-mi iau angajamentul, mi-l iau dacă e nevoie, să organizăm concurs. Ce părere aveți, domnul vice?
Organizăm concurs în 60 de zile pentru ocuparea postului de director? Votul consilierilor. Până acum vrea să mă puneți pe mine să iau măsuri la... Personal supun atenției la vot Prima dată proiectul și după aia... Să fiți sănătoși. Dumneavoastră trebuie să dați soluții dacă Proiectul, așa e cum a ok. fost prezentat de executiv. Cine este Puteți să vă pentru? împotriviți. Mai punem împotrivă, că majoritatea. Împotrivă, ziceți cât? Cei 3. 3, da? Bă, nu le. S-a aprobat. Majoritatea. Avem în continuare un proiect de hotărâre prin care ni se solicită să aprobăm regulamentul de organizare și funcționare actualizat al unității de îngrijiri la domiciliu pentru persoane vârstnice din cadrul Direcției de Asistență Socială Mizir. Aici cine ar putea să... Direcția de Asistență Socială, câteva cuvinte. A fost tranzacția, din care... Da, ați văzut, avem documentație, avem regulamentul, dacă pe baza documentelor anexate la proiectul de hotărâre aveți întrebări, rugămintea mea să le expuneți. Dacă nu supun la vot proiectul de hotărâre, cine este pentru, împotrivă, se abține cineva? Unanimitate, da. Unanimitate, da. Da. Gata, păi stau cu ea așa cum stăteam. Bun, și am ajuns la 27. Da. Avem acum proiectul care, da, e cu impozitele și taxe, prima etapă de taxe în impozirea bugetului primăriei pentru anul 2025. Deci trebuie să aprobăm impozitele și taxele locale pentru anul 2025, doar atât vă spune și pe urmă îi dau cuvântul doamnei director, nu dau modificări de către Consiliul de către executiv, adică de impozite și taxe, singura creștere care a fost cea prevăzută de codul fiscal, inflația care a fost în 2023 se aplică pentru 2025 și a fost de 10,4%. Dau cuvântul doamnei director să prezinte detalii privind acest proiect de hotărâre. Conform fiscal, impozitele și taxele locale se aprobă anual până la 3 zile înainte de încheierea exercițiului financiar. În anul curent, pentru aplicabilitatea în ianuarie anul următor. Așa cum v-a spus domnul președinte, impozitele și taxele locale tot potrivit codului fiscal au fost indexate în luna aprilie cu 10,4%, adică rata inflației aferentă anului 2023. La momentul respectiv, mijloace de transport mai mari de 12 tone, tot potrivit codului fiscal, spune că acestea vor fi indexate conform ratei de schimb a cursului euro, valabil la data de 1 octombrie anului curent. Potrivit și această rată a fost de 4, acest curs euro a fost de 4,9711 lei. Această valoare se înmulțește cu valorile stabilite de Directiva Uniunii Europene anual și față de care se stabilesc impozitele și taxele aferente mijloacelor de transport mai mari de 12 tone. Așa cum am spus, nu au fost alte majorări, adică asupra cotelor de impozitare, rămânând aceleași pentru anul 2025, astfel că pentru persoane fizice pentru clădirile rezidențiale cota este de 0,1% asupra valorii impozabile, clădiri nerezidențiale 1,3%, clădiri mixte 2% și pentru construcțiile care sunt destinate în domeniul activităților agricole este de 0,4%. Pentru persoanele juridice, clădirile rezidențiale cotele asupra valorii impozabile este de 0,2%, pentru clădirile rezidențiale proprietatea persoanelor juridice 1,3%, pentru clădirile nerevaluate de către persoanele juridice pe ultimii 5 ani, în situația în care nu a efectuat o evaluare, aceștia se impozitează cu cota de 5%. În plus, față de anul precedent, au apărut noi taxe, taxa specială majorată, taxa de salubrizare, așa cum a discutat mai devreme, respectiv 50 de lei de persoană
pe lună pentru persoane fizice, pentru cei care nu au încheiat contracte de salubritate și 200 de lei pentru persoane juridice pe metru cub pe lună, pentru persoane juridice care nu au încheiate contracte de salubritate. Revin și spun, acel 50 de lei este limitat la număr maxim de persoane din familie, de număr de 4 persoane. O altă taxă specială pe care am avut-o noi în vedere pentru anul 2025, care se va aplica din anul următor, de gospodărie comunală, nu mai și-a încetat activitatea. Acesta avea ca activitate autofinanțată și cimitirul și avea o hotărâre a Consiliului Local prin care erau stabilite niște tarife. Acum, preluând această activitate la bugetul local al orașului Nisil, am instituit aceste taxe pentru acest cimitir. Respectiv, taxa de pat și amenajat mormânt. 181 de lei pe metru cub. Cred că ați găsit-o în anexa la litera G, la taxe speciale, taxe zilevie cu materialul clientului, 127,25 lei pe oră, taxe pentru execuții de construcționare, cred că le-ați văzut, și concesiunea terenuri pe anumite perioade de timp. Spre exemplu, 7 ani pe un loc, în funcție de clasă, și au definit clasa de cum au integrate aceste morminte. Pentru taxe pentru 25 de ani, taxe cimitir anual de 60 de lei, care reprezintă acea taxă pentru salubrizarea și cheltuieli consumul de intră și salubrizare în cimitir lei 60 de lei pe loc pe an. Mai avem taxe închiriere pentru platforma electrică, în sumă de 600 de lei pe oră. O avem după. E la reparații. Costă 4 de lei. 50 de lei. Sau 50 de lei. Și deocamdată nu. Serviciul mai rămâne? E autorizația Consiliului acelei platformă mai e? Că ăla a fost pus pe GC. Corect. Și se preia trebuie să reautorizezi. Și înseamnă și toate platformele dacă nu reparați pe aia și o ați programul. Dacă mai sunt întrebări vis-a-vis de impozite. De bonificații, dacă vreau să spun, că sunt acele bonificații pentru contribuabilii care achită integrat până la primul termen scade, respectiv la 31 martie. Beneficiază de bonificație de 10%, clădiri, terenuri, mijloace de transport. Impozitele de al căror contum sunt de până la 50 de lei, se plătesc la prima scadență, adică 31 martie 2025. Cam astea sunt principalele... Ce rugăminte aș avea? Eu în material n-am văzut. Da. Sau s-ar putea că nu am fost eu atent. Zonarea. Să ne prezentați mie unul, să-mi o faceți. Am amendament făcut pe tema asta, de-aia vreau să mă uit și eu pe ea să vedem ce a fost și dacă s-a modificat ceva. Rămânește chestiunea acum imediat. Deci am făcut amendament la proiectul ăsta de hotărâre în sensul că articolele 14, 15 și 16 le-am zis, le-am renumerotat și le-am dat 15, 16 și am introdus articolul 14. Donarea pentru anul 2025 va fi cea aprobată prin hotărârea de Consiliul Local 177 din decembrie 2023. Deci o vedeți pe site-ul primăriei, toată lumea poate să o vadă. Da. Deci dacă mai sunt probleme. Domnul Nicule. Eu vreau să semnalez aceeași inechitate între cei care au construcții legale și cei care nu au construcții legale. Deci majorarea e suportată tot de cei care sunt în regulă. Aș mai propune ceva care tot așa mi se pare corect, o fi nepopular, asta e. Cei de la blocuri au zone de parcare, au locuri de parcare, pentru care plătesc 150 de lei sau cât e pe an. Eu dacă din comoditate și așa țin 3 mașini la poartă, consider că e necesar
să plătesc și eu, pentru că e tot spațiu public. Acum vreo 2-3 luni, domnul primar, ați avut o hotărâre de Consiliu prin care vă hotărâseți să dărâmați garajele dintre blocuri și a spus că în funcție de bugetul pe care o să-l avem. Dacă am reușit să impunem măcar o taxă, hai să zic, nu chiar 50 de lei pe an, 60 de lei pe an, la toți cei care țin mașinile de șosele. Deci, domnul Nicule, nu să-i folosim. Să taxeze nimeni, scuzați, nu poate să vă taxeze, chiar dacă aveți 3 mașini la parte, pentru că te taxează atunci când e amenajat ca parcare. Păi da, și în stradă nu poți să... Dar dacă eu o sui pe trotuar deja, păi vedeți... Nu e voie să o Păi tocmai asta spun. Păi și cum procedăm? Păi suntem toți în contravenție. Dar e corect dacă eu îl las pe spațiu public? E corect? Dacă n-ai oprirea interzisă sau... Păi nu, dar e corect cumva așa față de ceilalți cetățeni? Nu e corect, dar uite, de exemplu, dacă nu sunt spații de parcare... Nu, da, au zis se poate iniția. De ce nu inițiați un proiect de hotărâre? O lămurire vreau să aduc. Nu știu, zic să le discutăm, dar le inițiez ca să ce, să stau să scriu? Aceste plătite în momentul actual, nu au fost, plata lor nu a fost inițiată de către primărie. A venit la pachet cu cererea locatarilor pentru locuri de parcare rezervate. Locuri de parcare rezervate nu o să îmi ceară nimeni după Nebăcescu care își parchează mașina pe Nebăcescu. Păi și de-aia zic, unii plătesc, unii nu plătesc. Iarăși nu e bine. În sensul ăsta. Haideți să taxăm atunci unde avem, uite, spre exemplu, la piață, la ANAF. Ai văzut că întotdeauna e plin. Hai să luăm ca la Ploiești. Bagi 2 lei, stai o jumătate de oră. Adunăm bani, dărâmăm garajele și facem alte... Așa, mai vreau să întreb despre ce se întâmplă pe platoul ăla. Comercianții, unii au autorizații, vând țigări la minori, cum era așa și nu mai știu ce, asta a fost glumă. Deci unii sunt cu acte în regulă cu tot, plătesc taxe către ANAF, către... Alții vând așa. Cum procedăm? Bucata aia, știți despre care vorbesc, în capătul pieței acolo. E blocat de dube, de tot felul de... În primărie există compartiment de control financiar, control din ăsta comercial. Și? Deci? Ce se întâmplă? Păi solicitați... Păi nu, întreb așa, ce se întâmplă de s-a ajuns aici? Ei trebuie să verifică, da. Căruțele alea și ce sunt pe platou, de unde au curent? Mai avem ideea, haideți să... Bine, dați drumul. Supun spre aprobare proiectul de hotărâre cu impozitele și taxe locale pentru 2025 cu amendamentul propus de Comisia Buget Finanțe. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Deci unanimitate, da? Nu. N-am văzut. Nu, 3. N-am văzut, deci 3. Da. Împotrivă. Dar treci nominal. Vivi, nominal, nu 3 împotrivă. Așa. Mai departe avem 2 proiecte de hotărâre cu spitalul. Primul proiect de hotărâre privind modificarea statului de funcție al Spitalului Orășenet Sfânta Filoftea Mijil. Aveți documentația toată acolo, cu referat de aprobare, cu cererea de la spital, cu tot ce trebuie. Aveți întrebări? Dacă nu supun spre aprobare, proiectul de hotărâre în forma prezentată, cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Al doilea este să aprobă statul de funcții. Acolo a fost modificarea și aici aprobăm statul de funcții al Spitalului Orășenet Sfânta Filoftea Mijil, conform anexei prezentate. Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? Avem acordarea unui ajutor de urgență. Acordarea unui ajutor de urgență, dacă ați văzut, domnului Cocoșatu Vasile, cu domiciliul Mijil, strada Nikita Stănescu, numărul 2, județul Prahova. S-a făcut ancheta socială de către Direcția de Asistență Socială, s-a propus suma de 2500 de lei ca ajutor. Comisia Buget Finanțe a avizat favorabil. Dacă aveți întrebări sau punctul dumneavoastră de vedere, dacă nu, supun la vot. Oricine în această situație poate apela la lucrurile astea? Da. Face anchetă socială, vede venit. Deci pentru cine este împotrivă, se abține cineva. Noi ne abținem. Vă abțineți? Da, din motive politice. Vorbesc serios, de ce râzi? Ultimul diverse. Nu, mai avem o secundă. Da.
Acordarea de facilități fiscale. Prima dată. Acordarea de facilități fiscale. Dar proiect de hotărâre privind acordarea facilităților fiscale, privind anularea accesoriilor în cazul obligațiilor bugetare restante la 31/8/2024, inclusiv constând în creante de natură fiscală datorată bugetului local al orașului Mighin. Doamna director economic poate să vă spună câteva cuvinte despre acest proiect de hotărâre. Noi am avut aprobat o hotărâre a Consiliului Local de acordare a facilităților fiscale de anulare a accesorilor pentru creanțele fiscale restante ale data de 31 octombrie. Însă, prin ordonanța 133 pe 2024, au permis anul până la data limită de 19 decembrie 2024 în vechea ordonanță de numită la 25 noiembrie 2020. A cererii este până s-a prelungit până la data de 19 decembrie 2024. Dacă sunteți de acord cu această situație, să Cam care e procentajul? Câți și-au dorit să facă lucrul ăsta? Foarte puțin, dar sunt voci aceia, vreo 70 de dosare deocamdată. Și n-ar trebui făcută nițel, că oamenii mai întreabă. Pe mine m-au întrebat câțiva. Pagina de Facebook a primăriei o avem pentru informare și așa s-a spus. Păi nu zic, hai să mai facem dacă tot ia cu alea, că da. Nu-i de mine să consult eu, să afle oamenii, că așa n-au știut nici de conductele de gaze, că nu sunt pe stradele. Nu te-am întrebat, am zis să mai punem pe aia, să afle oamenii, să vină, despre aia am vorbit. Când o să fim la bar amândoi, Bogdan, când o să fim amândoi la bar, atunci noi tu la întrebări. Care întrebări? Întrebări, la oricare întrebări. Până atunci... Păi și ce-am făcut? Pe-aia zis... Și eu la fel vorbesc. Mai avem un proiect de hotărâre privind restituirea. Deci avem proiectul de hotărâre privind restituirea, scoaterea din funcțiune și casarea unor bunuri proprietatea privată a orașului Mighin aflate în folosința SC Salut Interserv SRL Mighin. De fapt este vorba despre două autogunoiere vechi cu durata normată îndeplinită, amortizate complet și trebuie casate și ne cere să aprobăm acest lucru. Sunteți supus spre aprobare proiectul? Cine este pentru? Împotrivă? Se abține cineva? După casare, ce urmează să întâmple cu el? Predă la pierdere și banii intră în primărie. Scrie proiectul de hotărâre. Prin licitație sau le predă primăria? Suntem de acord. De acord. Declar ședința închisă. Ați scăpat. Și vă mulțumim. De unde închid mâini?